Bună și bine m-am găsit la un nou episod, nouă serie și vom juca un fel de Clash of Clans. Acum voi fi în luptă. M-am mai jucat, dar într-un fel trebuie să atacăm. Și văd că sunt foarte buni. Nu prea știu ce sunt astea. Dar o să pun tot. Nu știu ce asta cu aia pornită, dar mă rog. Și nu știu dacă mi se aude chiar atât de bine vocea. Ei, avem două focuri. Și distrugem tot. Și am câștigat cu 3 focuri. Toți la cort, toți la cort, toți la cort. Toți merg la cort și vor distruge cortul. Wow! Ne distrug acolo în 30.000 maxim. Și a câștigat și asta cu 3 focuri. Ok. O să-l upgradez. Toate pot. Mai bine, haideți să ne cumpărăm ce avem nevoie. Acum o să-l punem deocamdată pe aici. Dar o să mutăm de acolo. De fapt, după ce o să facem level mai mare, o să avem mai multe lucruri și atunci o să crească și la ăla levelul și atunci mult mai bine. Tot mai enervant. No. Ok, să-i dăm așa. Și acum o să fie și mai frumos. Este. Așa. Are level 4. Level 1. Să-i dăm și la asta. Level 2 are. Level 2 are level 1. Level 2. Level. Până acum vreau să fac toate de level 1. Wow, da, aproape toate. Level 2, ok, deja e de level 2, asta deja e de level 4. Și putem să ne cumpărăm două corturi, mi se pare.
Nu mai ce erau corturi, tot uit unde le-am pus. Da, aici. Să pun numele. Am greșit. Da, 10 minute. Terminat. Ok. Ce am nume? Nu știu, am mai avut o lume care a putut avea 2. Habar n-am. Și aici putem ataca tot felul de oameni. Wow, deci uitați-vă aici. Mamă. Nu. Deja m-a speriat. Hai să delizăm level 2. M-a agradat doar pe una și știu că nu prea vorbesc pentru că sunt atentă aici. Așa. Și cam atât a fost din episodul acesta și ne vedem data viitoare. Pa!